Salutare, fraților! Azi filmăm cu bicicleta când îi dăm tot ce trebuie ca să putem să vopsim. Vedeți că deja am dat cablajele pentru boxul faruri și pentru boxul faruri și muzică. O să dăm boxa jos. Trebuie și să găsesc ăla. O să-i dau boxa jos. Vreau să vopsesc pentru că s-a făcut toată vopseaua asta și n-ar merita și o schimbare. Vedeți? Boxa. Firele sunt cam scurte, dar o să lungesc iar firele și le bag acolo. Cam așa arată boxa, are niște gorele pe aici de la silicon. Asta le acopăr aici. Vedeți și voi așa arată boxa. Asta e luat de la cineva cu 10 lei. De la un prieten de-al meu bun. Răzvan îl cheamă. Vedeți cablajele. Sunt 4 cablaje, ăsta e pentru boxă, faruri și placa. Astea le vom da deoparte, că nu vom mai avea treabă cu ele. Acum, ce vom face? Vom lua ceva să curățăm partea aia de boxea care nu mai e bună, care se ia. Am aici un cuțit și vom da din cojile astea. Sper că se vede ce fac eu, nu prea se vede, așa că dau și asta mai așa. Dați așa un pic, să mai îndoi de piedul. Vedeți și voi că se ia vopseaua asta de pe ea într-o meserie oraș. Nici mă chinui foarte mult.